Trezirea lui Clemodon. Hei, ascultați! Și eu pot să am vocea unui monstru din filme. Globzilla ne atacă orașul. Ce să facem? Fugiți ca să vă salvați viețile. Dacă nu oprim creatura, Tokyo va fi nimicit. Tokyo nimicit? Ce fac? O clipă, să ne distrăm puțin. Da, Tokyo a fost invadat de o mulțime de monștri oribili. Dacă monștrii atacă orașul, ce fac? Știu ce trebuie să facem, să ne apărăm cu gaze otrăvitoare. Bine, scena e următoarea. Tokyo a fost reconstruit, dar monștrii se întorc să-l distrugă. Eu trebuie să distrug turnul și stadionul de fotbal. Oh, da! Iar eu am în grijă noul mall. Nu-i corect, voi ați luat cei mai buni. Pregătiți camera! Acțiune! Acolo monștrii! Hei, care e scenariul? Geoffrey! Hei, Jay! Încetează! Senzațional! Colosal! Voi deveni celebru! Ah! Sau nu? Robot Boy salvează orașul! Oh! Lasă copiii în pace, monstrule! Nemernicule, ne-ai spart balonul! Ne datorezi unul nou! Un robot periculos distruge un platou de filmare. Îi amenință pe copii. Un robot periculos distruge un platou de filmare. Îi amenință pe copii. Un alt film cu monștri. Grozav! Mulțumesc, Ziu. Azi în Tokyo, un robot distrugător a terorizat orașul. E Robot Boy. Trebuie să mergem în Tokyo. Vino! Unde sunt sculele tatălui tău? Îi transform limuzina într-o mașină zburătoare. Voi avea nevoie de alce cu gămălie, de elastic, de... Micuțul Jess simte că are capul cam greu, așa. Oh. Am locația lui Robot Boy. Vino! Hei, în ordine! Ce faci, Tokyo? Haman Înfiorătorul? N-avem timp, Gas. Nici vorbă! E cel mai tare luptător de sumo din Japonia. E la fel de uriaș ca un camion. N-am de gând să pierd asta. Tommy, să scăpăm de Gas nu e cea mai rea idee din lume. Înțeleg ce vrei să spui. Du-te, te ajungem noi din urmă. Am auzit! Am nevoie de bilete! Alo, cine are bilete? Campionul se va lupta cu oricine îl va provoca. Haman Înfiorătorul! Haman Înfiorătorul! Haman Înfiorătorul! Cine e destul de curajos să lupte cu el, cu Haman Înfiorătorul? Nu mă sperii pe mine! Să ne luptăm! Te
temete de omul cu burtică din golf. Mami, smeul meu! Robot Boy, Tommy! Robot Boy distruge monștrii! Salvează Japonia! ascultă-mă, Ro, să știi că nu există monștri. Sunt creaturi închipuite pe care le vezi deasupra vapoarelor sau doar în filme, pentru amuzament. Oh, de asta sunt toți supărați pe Robot Boy. Nimeni nu e supărat pe tine. Ei, suntem supărați pe tine! Da, e Clemodon, molusca radioactivă care a dormit secole la rând. Oh, mami! Da, am câștigat! Am câștigat! Mulțumesc! O, da, sunt tare! Da, sunt! Ha, hu, ha. Eu! Hui! Hei, moluscă fără minte, e trofeul meu! Eu l-am câștigat! Oh, ce-i cu spectacolul acesta? E un monstru adevărat. Dă-mi înapoi trofeul, moluscă! E un monstru real. Robot Boy, trebuie să-l oprești. Tommy spune că nu există monștri. Ei ne amuză. Robot Boy, am greșit. Acesta e real. Du-te după el. Nu, Tommy. Oamenii se supără, aruncă lucruri. Monstrul distruge orașul. Da! Dă-mi înapoi trofeul tu, iarbă de mare supraponderală! Oh, nu! L-am mâncat pe Gas. Robot Boy!
îl jefuiește pe omul G! Acum am nevoie de alt trofeu pentru că am învins Molusca. Molusche pentru toată lumea! Oameni din Japonia! Vi-l prezint pe noul campion la sumo, Gasimono! El e cel care a trezit monstrul. Puneți mâna pe el. Nu, stați!